Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face o șarlotă de post vegană, mai dietetică, care nu conține amidon, nu conține făină, gluten, zahăr sau gelatină. Este o rețetă foarte simplă, din doar 3 ingrediente, pe care le veți găsi ca de obicei în descriere, dar le voi aminti și în acest video. Pentru început vom pune într-o tigaie antiaderentă pe foc mediu 750 de grame de fructe mixate. Puteți folosi mere, dar eu am folosit banane și ananas pe care le-am avut la congelator, de asta arată așa. Deci cântăriți 750 de grame și fierbem pe foc mediu până se îngroașă. Aproximativ 10 minute, cred, 10-15 minute. Când vedeți că se îngroașă, atunci adăugați 180 de grame de ciocolată vegană îndulcită cu stevia și mai fierbem doar până se topește și se omogenizează ciocolata, amestecăm foarte bine. Apoi putem turna într-o tavă unsă cu ulei, într-o formă, sau putem să punem în boluri. Eu le-am pus în boluri până la urmă. Am vrut să pun într-o formă, dar m-am răzgândit și le-am pus așa în boluri, pentru că se servesc mult mai ușor. Am pus această compoziție într-un poș de bucătărie, într-o pungă din aceea de bucătărie, care este de unică folosință. Am folosit un dui din acela pentru torturi, cu gaura mai mare, pentru ca să iasă foarte ușor compoziția, pentru că este mai grosuță, și am umplut formele cu această compoziție. Eu am lăsat compoziția să se răcească, deci nu am pus-o atunci când era fierbinte. Am umplut formele cu această șarlotă din fructe și ciocolată și apoi am bătut și niște frișcă vegană, aproximativ 100-200 de grame, 200 de mililitri de frișcă. Aveți grijă, dacă cumpărați din comerț, căutați o frișcă vegetală fără grăsimi hidrogenate, pentru că este mai sănătoasă, sau faceți-o în casă. O să vă las sus în dreapta și jos în descriere o rețetă de frișcă vegetală făcută în casă, sau dacă vi se pare prea complicată acea rețetă, puteți folosi o cremă de cocos, doar partea tare. Deci lăsați la frigider, colectați partea tare și adăugați un îndulcitor, de preferință să fie un sirop de agave sau pudră de stevia, ceva tot fără zahăr, dacă doriți să fie acest desert fără zahăr, și amestecați bine și puneți peste aceste șarlote. Sunt foarte delicioase. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!